Că nu sunt căpămini. Dacă intră sayonara direct în dulap, atunci eu da. Hai, dracu, schimbă-te și culcarea de culcășuri. Hai să filmă. Hai. Eu aveam să dau 100 de euro. Nu. Da? Da, și altă. Hai, cât dau mâine? Poți să dormi acolo. O să dormi acolo. Nu? Nu, că e sayonara acum. Sayonara. E sayonara. Atunci bari scurt. Sayonara. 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 Bă, chiar dacă foarte mult, foarte aici. Deci îmi bari. Nu îmi bag. Hai, zice, mă. Îmi pat, adică. Deci, oarecum și prinde. Care e? Prin urmare, tată. A? Prin urmare, mă. A, bine. Fiecare. Ștefane! Deci, prin urmare, deci, mai mă pot. Tu de ce dracu nu-i faci? Pentru că are memorie pe spate. Are memorie. Mulțumesc. La memorie pe spate, exact, așa. Deci, având în vedere faptul că sapul e conopera mădruca, mărăcica, place mărăcica. Place mărăcica? Nu, nu îi place mărăcica, că de-aia a fost. Îi place mărăcica. Îi place mărăcica. Hai, mărăcica 4, hai. Nu, nu îi place mărăcica. Căpâini! Sunt-țărăm! Îți murdărești dulapul! Îi place mărăcica! Îi place Ciuca! Dormi în dulap, bă! Te îmbarcă în ea, dragă! Tu ca om! S-a pui străzi vana, gata! Haide, dar că n-am chestii cartură în pat. Nu știu. Ok, ești greu prostul de dat. Capule! Nu rămână în sugeți pula. Dă mai multă. Am auzit tot ce a spus apropo de